Salut guys, bine v-am găsit la un nou video adică cred că e primul video pe acest canal. Că asta nu puteam să mai postez pe celălalt. Că telefonul nu mai este plin de noi. Adică acesta este telefon nou de pe care filmez acum. Și mai greuț. Da, nimic. Nu te cred. Asta e ăla, nu? Cred. Wow. Reversul. Eu mi-a picat asta. Sar mai tare. Nu vreau să le folosesc pe alea pe care le aveam. Vreau să le folosesc pe astea, că nu. Uliu! Fugiți, bă! Ce? Nu, ăsta vrea să-mi dea troll, trebuie să fug. Eram sigur că o să-mi dea troll. Și de asta am și stat de acolo. Bam. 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 De aici știu eu schemă facem. Bam. Acesta e primul video și de-abia aștept să-l postez. Primul video pe acest canal, repet. Pe primul am... Apropo, primul canal se numește Onuti 1, 2, 3. Adică la fel ca asta, dar nu se mai numește și oficial. Se numește doar Onuti 1, 2, 3. Și câștigăm jocul. Nu face nimic? Ok. Era să mă împuștelul. Să vedem dacă luăm ceva de cumpărat. Eu după am vrut să am covor. Aveam covor de la oricum nu de parcă de eu nu am... Stai. De parcă nu am asta. Da, chiar nu am. Dar înainte aveam. Cred că am luat-o degeaba, free admin. Dar nu era permanent, ăsta e permanent. Și cât mai trebuie? Puțin. Dar vreau să fac asta cinstit. Doar cu slap. Nu vreau să joc troll tower sau slap tower pentru că e prea mult troll. Aici, uite, parcă pot să mergi puțin. Dar acolo e prea mult troll și nu prea... Adică ia o grămadă. De asta vreau să... Și oricum o să fac video-uri doar când sunt mai răgușit, că... Pe mea... Da. What?
mai am așa în capul alea să văd ce se întâmplă. Că e troll. Nu e troll. Asta vrea să dea hero. Ce vrem? Mă trebuie să dau palmă. Să duce departe, nu mai văd. Ce-am făcut? Mi-am dat mie palmă? Se poate să mă întorc înapoi. Eu mă întorc înapoi. Mi-am asta. Să mă întorc acolo sus. Aici e unde ziceam eu. De acolo, acolo eram eu. Aici eram eu. Bro, dar ce trend a apărut acum pe TikTok. Cine e grăsuța mea, cine e grăsuța mea. Cam așa se numește. Bro, e efectiv prea enervant. Am înțeles, despre pisică, că e cute, dar și se face și cu câine, și cu șarpe, toate animalele de companie. După ce mănâncă șarpele, acum suntem la ora de biologie în vacanță. Deci, șarpele își deschide gura aia. Deci, habar n-am cum, deci... Eu asta pot. Dar șarchele... Pua. Doar dinți are. Sau n-are? Are, nu? O, nu. Adio! Are stanție. Puteam să n-am gât. Hop. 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 Schimb. Hop. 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 Nu. A, da. Sunt dau teleport. Păi hai să încercăm. Ia uite ce teleport îmi dau. Aoleu. Mai mult am dat cu capul. Bun, deci cuvântul vă aștept cu apă mare se numește Onuti 1, 2, 3, E cu O mare. Adică cum e asta, numai că fără oficial. Săracu s-a aruncat. Nu. Vă distrug. Stați puțin. Vă distrug. Trebuie să vă distrug. Exact. Perfect. Ia. Trolez, îmi place să trolez. Așa ceva. Trolez.
Ia-l vedem pe ăla de acolo. Ăla care ne-a trolat pe noi. Nu mai există. Ok. Totul este bine. Hop. Hop, da, ok, mi-a dat o bombă. Da. Acela este good boy, da, în fine. Ce ne-a dat? Ne-a dat bombă. Ce să facem cu bomba? Era... Opa. Dar nu mai am bombă. Bim bam bum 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 bam bam. Bim bam bum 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 bam bam. Bim bam bum. Bim bam bum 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 bam bam. Bim bam bum. Bam. Bim bam bum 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 bam bam. Săracul. Am dezbaunat. Uite, s-a respawnat. Săracul, nu-l las în pace. Bine. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe și noi ne vom revedea pe data viitoare. Pa, pa!